Uite, e ciudat, dar cred că trebuie să vorbim despre asta. De ce enervează Israelul? De ce îi enervează pe unii și nu numai de la noi? Ce se întâmplă în Israel? De ce îi enervează simplu cuvânt evreu? M-am uitat pe forumurile din România, m-am uitat pe forumurile din Europa, din Statele Unite și am văzut acolo un fel de model cultural, între ghilimele, de fapt, acultural, al celui care urăște Israel. În primul rând, needucat. M-am uitat, am luat profilul, m-am uitat și pe Facebook să văd ce au. Undeva trebuie să ai ceva, o motivație. Doamne, nu știu, ți-a furat Israelul nevasta, s-a întâmplat ceva, nu ți-a dat bine de mâncare. Nu, e o chestie de educație. E o chestie de educație și vine de cele mai multe ori din ura ignorantului față de cel educat. Am făcut un experiment, și ieri și astăzi, să văd dacă doar evreii sunt cei mai urâți de către ăștia, în mod evident, nu de către lume, și mi-am dat seama că din comentariile lor și din tot felul de profiluri de Facebook, ei urăsc tot ce este educat. Adică urăsc educația. De ce? Ignoranța întotdeauna îți dă forța aia ciudată a excepționalismului rudimentar. Sună ciudat, excepționalism rudimentar, dar să știți că sunt la marginea societății, la marginea lumii, sunt oameni care sunt excepțional de rudimentari. Ca să o dreg cumva. Nu știu cum să explic asta. Am văzut oameni care vorbesc despre bogăție, despre prosperitate, despre patron, în general, extraordinar de urât. O exploatare. Dacă este unul mai bogat un pic, sigur s-a îmbogățit prin furt. Adică nu le vine să creadă ignoranților că există oameni care prin inovație pot ajunge la niște rezultate extraordinare pentru ei și familia lor. Dacă ți-ai făcut o firmă, ăștia, că ești evreu, că nu ești evreu, ăștia sunt cei care te urăsc pentru că ești patron, pentru că nu muncești, îi pui pe alții să muncească. Nimeni nu se gândește că ăia care muncesc pentru tine ca patron sunt foarte fericiți că au niște bănuți, da? Mai mult sau mai puțin, în funcție de calificare, dar cu care își plătesc o rată la mașină, își țin copilul la școală, nevasta la restaurant, o căsuță, ceva, cât de cât prosperitate. Și acum mă întorc la evrei. Eu am văzut o nebunie care începe, cred că de vreo 5, 6, 7 secole. Adică în momentul în care evreul i s-a interzis să dețină pământ, i s-au interzis o mulțime de lucruri care pentru mulți, ignoranți sau neignoranți, erau permise, evreul oricum a avut în Talmud tradiția educației, da? Să învețe. În momentul în care n-a avut voie să facă mare lucru, a trebuit să învețe și mai mult. Și a devenit, ca orice om învățat din lumea asta, mai bogat. Când ești bogat, deja prostia începe să aibă trepidații. Adică ăla e bogat și eu nu. Dar de ce? Niciodată nu-și pune întrebarea asta la modul etic de ce. Ci el își găsește foarte repede răspunsul pentru că tu ești un exploatator, tu ești bogat. N-aș fi vorbit despre chestiile astea dacă nu m-aș fi întrebat după toate căutările astea turbate, prin media americană, europeană, românească, de ce ăia din Gaza nu pot să facă ce au făcut ăștia din Israel? Evrei. Pentru că sunt o mulțime de arabi și palestinieni care muncesc în Gaza și sunt bucuroși, nu muncesc în Israel și sunt bucuroși că muncesc în Israel. Nu ar da Israelul sau vreun oraș din Israel pe chestia din Gaza. Și atunci din Gaza de ce n-au putut face? Pentru că mă uit la Israel. Un evreu a descoperit acea tehnică a picurării, da? Inovația extraordinară de irigare prin picurare. Astăzi în toată lumea se practică. Inclusiv tu, la roșii, da, spui conducta aia mică, îi dai niște găuri și o bagi la ceva așa ca să meargă direct la firul roșiilor. Să se facă roșia mai bună și mai frumoasă și mai roșie. Bun, asta a făcut un evreu. În deșertul ăla, astăzi avem, cred că, cea mai performantă agricultură din lume. Cum, domnule, dar în deșert, dar se poate așa ceva? Da. Și nu avem resurse de apă potabilă? Nu, dar facem tot posibilul să desalinizăm. Lucruri pe care ar putea să le facă și cei din Gaza.
dacă n-ar fi conduși de Hamas și dacă înainte nu erau conduși de Fatah. Adică atunci când ura este principalul tău program de guvernare, da? Nu mai poți avea pretenții. După aia mă duc mai încolo. Este vorba de managementul culturii occidentale. Sau cultura managementului occidental. Habar n-am cum să-i spun asta. Dar uite, îți dau un exemplu din Statele Unite. Știi că sunt vânătorii de uragane și este o agenție guvernamentală. Nu vorbesc de ea care merg ca să facă filme sau să-și facă selfie cu uragane. Dar este o agenție guvernamentală făcută prin 1940, 40 ceva, da? Din război. Și americanii aveau o problemă cu uraganele. Și în urma unui pariu dintre doi piloți s-a ajuns la acea agenție. Gândiți-vă, într-o țară democratică, da, este posibil ca doi oameni să aibă o idee, chiar dacă e în urma unui pariu, să o pună în practică și statul să reacționeze foarte etic și foarte rapid și foarte rentabil pentru toată societatea. Da, e o idee bună. Gândiți-vă într-un stat nedemocratic ce ar însemna asta. Hai, domnule, lasă-mă cu pariurile. Ați fost așteptați un pic la secretară, stai că trebuie să vedem cum facem chestiunea asta, că implică o birocrație și nu se mai face niciodată, de cele mai multe ori. În Israel este cultura occidentală. Acel Tel Aviv despre care, să zic, acum 50 de ani puteai povesti la modul așa mai condescendent, cum că ar fi oraș, despre o mulțime de alte orașe care s-au dezvoltat pe principiul societății occidentale. Băi, băieți, ați putut face și voi la fel în Gaza. În Cisjordania ați fi putut face și voi la fel. O să vă pun aici, uite, mă dau un pic la o parte, tocmai ca să pot să pun o listă, acolo în dreptul pomului de iarnă, pomului de Crăciun, o listă cu toate războaiele pe care Israelul le-a suportat din 48 încoace. Niciun război n-a fost pornit de Israel. Dar dacă vă uitați pe lista asta, da, e o listă tristă. Sigur că da, dar trebuie uitat. Toți cei din jur au fost supărați că există Israel. Hamasul a și spus clar, Hamasul care guvernează, ales fiind, da, cică democratic ghilimele, da, guvernează Fâșia Gaza, pe noi ne interesează, în primul rând, dispariția Israelului. Bă, băieți, hai să ne întrebăm un pic. Nu cumva toate societățile astea care sunt clădite pe ură și pe revanșă, voi ăștia, doar de ce sunteți muritori de foame? Voi ăștia din Gaza, voi ăștia din Coreea de Nord, voi ăștia din China, lăsați China aia cu zgârie nord, că există o Chină de aia profundă, unde oamenii mănâncă o dată pe zi, dacă mănâncă o dată pe zi. Rusia, toate țările astea care n-au putut să-și depășească propria ură față de ceilalți, sunt în budă, pe românește. Da? Dacă te uiți la peninsula coreeană, trebuie să știi că până în 52, 53, la războiul ăla, partea de nord a Coreei, Coreea de Nord de astăzi, da? Era cea mai dezvoltată parte. Ăia din sud, muritori de foame. Da? Acolo era industria, în nord, prosperitatea, în nord, cele mai bune școli, în nord. Acolo era și cea mai bună climă, în nord. Și totuși, cum trăiesc ăia din sud, astăzi, care au preluat managementul occidental, adică s-au dus prima dată și au văzut care sunt nevoile omului și după aia nevoile statului, ăștia trăiesc mai bine. Ăștia care pun statul pe primul loc. Da, și statul ce înseamnă? Statul, dacă mergem la Max Weber, el are o definiție extraordinară. Statul este singura agenție din cadrul societății care deține monopolul violenței legitime, zice Max Weber. Am încheiat citatul. Da? Ori în momentul în care violența asta, ghilimele, legitimă este supraponderală, da, suferă de obezitate birocratică, obezitate a instituțiilor de forță, o nebunie de asta care o încălceală de asta în capul statului, în momentul ăla, societatea crachează. Uitați-vă cum arăta Iranul înainte de Revoluția asta islamică, Revoluția vorba vie. Da? Uitați-vă cum arăta Libanul înainte ca palestinienii să ajungă în Liban. Da? Și când au ajuns palestinienii în Liban, gata, război civil, s-a dus naibii Libanul. Uite-te cum arăta Iordania. Până când au ajuns cei 400.000 de refugiați palestinieni în Iordania și, în mod evident, atentate, crime, violuri și să-l ucidem și pe primul ministru. Regele Iordaniei a și spus foarte clar săptămâna trecută, băieți, linie roșie, să nu văd picior de palestinian aici. Oare de ce? Crezi că regele Iordaniei nu-i milă de aia care suferă de foame din Gaza? Ba da, și Egiptul.
Nu, Egiptul, suntem vecini acolo. Nici nu vreau să deschid granița, mă. De-abia am deschis-o să bătrâni niște făină și niște apă. De ce? Am avut niște experiențe extrem de plăcute cu cine? Palestinienii, așa că Free Free Palestine este cea mai mare porcărie, este imnul ignoranței, este imnul urii împotriva a tot ce este civilizat în lumea asta. Da? Și dintr-o dată vezi că nimeni nu-și pune problema, nici ăștia de la ONU, nici ăia de la Crucea Roșie, care îți vai de capul lor, da? Nici ăia de la OMS, de la ce vrei tu. Nu-și pun problema, mă, cum naiba Israelul, cu toată gloata aia pusă pe cap, v-am arătat acel tabel cu războaiele împotriva Israelului, duse de toți vecinii din jur. Mă, cum ăștia au reușit să-și facă un stat democratic, un stat inovativ, un stat în care sănătatea este acolo sus, pe care multe țări în Europa nici măcar nu visează. Da? Unde tehnologia, unde inovația, unde... Uite-te la toate universitățile din Israel sunt în top 500 mondial. Toate. Da? Cu niște centre de cercetare incredibile. Și atunci te gândești, bă, oare de ce? Oare cum au reușit ăștia? Ce au făcut ăștia, evreii ăștia? Și ce n-ați făcut voi? Nu cumva evreii au spus, ok, avem de construit și voi ăștia din Gaza, mai ales, a zis, dom'le, noi avem altceva. Noi, menirea noastră este să facem praf tot ce construiesc evreii. Nu se poate, băieți. Nu se poate. Și te uiți la Africa, și te uiți la Asia, și te uiți la o mulțime de țări care încep să se dezvolte. În Africa, până acum pentru noi Africa însemna, nu știu, suma maimuțelor, suma elefanților și niște filme văzute la TV. Vezi, nu chiar așa. Se dezvoltă niște centre incredibile. Uitați-vă la Nigeria. Uitați-vă la o mulțime de țări, nu mai vorbesc de Africa de Sud, uitați-vă la o mulțime de țări care deja își construiesc urbanitatea. Urbanitatea de secol 21. Bun. Adică au preluat pur și simplu toate valorile occidentale. Sigur că Occidentul nu e perfect. Nu este acum un fel de imn adus Occidentului. Dar Occidentul a înțeles un lucru extraordinar, pe care ceilalți, muritorii de foame ai lumii moderne, nu l-au înțeles. Există un ingredient secret. Atât de secret încât îl știe toată lumea. E ca formula aia, bă, dacă vrei să ascunzi un lucru, pune la vedere, că nu mai vede nimeni. Se numește libertate, băieți. Libertatea de a inova. Libertatea pur și simplu de a citi o carte și de a înțelege. Libertatea de a renunța la ură. Ceea ce, nu știu, pentru ăștia cu Free Free Palestine, cred că este un fel de mi-ar tăia roțile la mașină acum, dacă m-ar auzi. Dar despre asta este vorba. Despre țările libere și țările care și-au amanetat libertatea în contul unei uri seculare. Și ei nu mai reușesc să iasă din spirala asta, pur și simplu. N-au cum să înțeleagă că ura nu construiește nimic. Și atunci, Free Free Palestine, Free Free Palestine. Că mergem să devastăm McDonald's, să devastăm Starbucks, să devastăm Zara, să devastăm tot ce credem noi că ar fi cu miros de evreu. Însă, tot se filmează cu un telefon mobil. Mă, și la telefonul mobil și-au adus contribuția o mulțime de evrei. Și la rețeaua asta de internet și-au adus contribuția o mulțime de evrei. Și la pantofilor ăia cu care calcă pământul țărilor care fraierele i-au primit, și acolo și-au adus contribuția o mulțime de oameni care au inovat și erau evrei. Încercați să vedeți ce au făcut evreii pentru medicină, pentru cultură, pentru tehnologie și încercați să ștergeți fiecare inovație adusă de evrei și vedeți cum am trăit. Ei, să vedeți acolo, nasolie. Comunismul ar fi fix pe lângă lipsa tuturor modernităților aduse în viața noastră. Și încercați să vedeți și ce au făcut ăilalți, care au pus religia pe primul loc, care au pus ura pe primul loc, care au pus sabia pe primul loc. Putem trăi lejer, fără ale lor. Păi, că era să zic, fără ei. Mai bine mă opresc. Să aveți o zi minunată. Bine m-am regăsit, prieteni, bună dimineața. Două mituri spulberate de Israel. De fapt, de Armata de Apărare a Israelului, IDF. Da? 1. Sub sediul la luxos al Agenției ONU pentru Refugiații Palestinieni, agenție care avea, atenție, 12.000 de salariați doar în Gaza, ei bine, s-a descoperit un centru de informații al Hamas. Ca să înțelegem. Adică o instalație subterană plină de computere de tot ce înseamnă acces la informații și emisie de informații.
Adică pur și simplu un centru de spionaj, sub sediul Agenției ONU pentru Refugiații Palestinieni. Chestiunea asta că vine ONU și vrea pace și vrea tot felul de lucruri care să ducă la bunăstarea palestinienilor, iaca a fost pulberată. A doua chestiune. S-a descoperit un laptop și laptopul ăla era al unui jurnalist, între ghilimele, Al Jazeera. La Al Jazeera se uită o mare parte din lumea arabă. Ei bine, domnul ăla care spunea că e ziarist dimineața, noaptea era terorist. Era comandant al unor forțe de gherilă, antitank. Da? Și instructor al celor din Hamas, da? Ca să omoare evrei. Despre asta este vorba. Și aici mergem la comentarii. Adică noi am fost învățați că trebuie să dăm niște bani, toată planeta, ca palestinienii, mulți dintre ei, eu o să spun totuși, fără legătură cu Hamas, deși cred așa mai pe jumătate. Da? Trebuie să dăm bani ca oamenii ăia să aibă tot ce le trebuie să fie și în secolul 21. Din sutele de milioane de dolari băgați în Gaza, s-au făcut peste 500 de kilometri de tunel. Acum aflăm că agenția aia, care stătea, cum să spun, în cartierul la luxos, avea 12.000 de salariați, de angajați, plătiți din bănuții noștri, că toată lumea trebuie să contribuie, nu așa, la bunăstare, etc., etc., și din aia 12.000, 1.200 aveau legături cu Hamasul. Apoi, vorbim despre Israel, o mulțime de oameni din lumea asta, spun așa: domnule, ar trebui totuși Israelul să înceteze luptele cu Hamasul, pentru că, iată, populația suferă. Dar culmea este că aceeași populație nu are nici un sentiment că ar trebui să înceteze luptele. Adică nu poți să încetezi luptele atâta vreme cât o mulțime de oameni de acolo sprijină Hamasul. O mulțime de agenții internaționale devin idioți utili ai Hamasului. Hamasul este o organizație teroristă. S-a uitat atât de repede momentul ăla din 7 octombrie, încât îți pui întrebarea dacă nu cumva a dispărut de pe lume lecitină. Și mă uitam la declarațiile celor de la ONU. Sunt atât de pacifiste încât un extraterestru, dacă vine mâine pe Pământ și citește repede tot ce zic ea de la ONU, extraterestrii ăștia au impresia că, domnilor, ce face Israelul acolo, că nevinovații ăia săracii suferă. Nu suferă, tovarăș. Și o să vă spun de ce. M-am uitat și la mărturiile foștilor ostatici, care nu au fost ținuți toți în subsoluri, au fost ținuți la familii. Familii de civili, da, care aveau legături cu Hamas, familii care își educau, o să spun totuși cuvântul ăla urât, își dresau copii de 4-5 ani să îi înjure pe evrei ținuți ostatici, îi țineau fără apă, fără mâncare, adică vorbim dintr-o dată așa un fel de, vorbim ca despre un paradis care este inaccesibil israelienilor, dar este tot făcut pentru ăia din Hamas. Să fii jurnalist ziua și terorist noaptea și să nu existe o reacție din partea instituțiilor internaționale, a mediei internaționale, mi se pare o nebunie. Știți de ce? Pentru că de fapt ne jucăm cu cauza aia mare a războiului cu Israel. Da? Cu antisemitism. Și antisemitismul ăla, ne place sau nu, există în forme mai casnice, mai edulcorate, mai nu știu cum vrei să-i zici, inclusiv la o mulțime de oficiali. Și aici vorbim oficial din televiziune, oficial din presă, oficial din ONU, oficial de peste tot, care pur și simplu țin cumva pumnii strânși, da? Ca să Hamasul să meargă mai departe, să nu fie spulberat de tot. Ori Israelul aici are o problemă de existență. Nu se mai pune problema luptei cu terorismul. Aici se pune problema luptei cu ceva care pur și simplu vrea să renască mereu. Jihadul islamic, Hamasul, așa cum era Al-Qaeda, dacă vă amintiți, după 11 septembrie. Al-Qaeda avea o mulțime de tentacule și fiecare dorea să scoată capul în momentul în care un cap era tăiat. Ăsta este Hamas. Ce nu se spune niciodată, nu se vorbește despre antisemitism.
Se vorbește despre războiul ăsta al IDF-ului împotriva Hamasului ca despre un război oarecare. Nu este un război oarecare. Este un război pentru, dacă vrei, pentru conservarea identității. Pentru că ce se întâmplă acolo în fâșia Gaza, da? Practic, nu este doar un fel de luptă de gherilă. Da? S-au întâlnit două armate și fiecare încearcă să o neutralizeze pe alta. Nu. Acolo sunt implicate o mulțime de forțe. Și principala forță este Iran. Cu concursul idioților utili din marile organizații internaționale. Sute de milioane de dolari băgate. Gândiți-vă ce înseamnă să sap un tunel. Dar minte, 500 de kilometri, peste 500 de kilometri de tunel. Tunelul prin care pot circula mașini. Tuneluri cu toată infrastructura de război. Tuneluri inclusiv sub moschei, sub școli. De ce? Ca să-i faci cumva prizonieri pe cei care au nevoie de școli, de moschei, aia e credința, nu discut dreptul la credință, da? Și au ajuns inclusiv în subsolul sediului ONU. Să nu aveți impresia că ăia din agenția aia pentru refugiații palestinieni, agenția aia ONU, nu știau ce se întâmplă în subsolul lor. Nu, era un subsol prin care, cum să zic, puteai coborî din agenție. Adică acolo s-au făcut niște lucrări. Și nimeni nu vorbește despre lucrurile astea simple. Toată lumea, ăștia oficialii, m-am uitat de la ONU, vorbesc așa cu filozofii, cu pacifism, șleampăte, fără să vorbească despre lucrurile astea. Băi, n-ați știut niciunul. Voi ăștia 12.000 de salariați, dintre care 1.200 aveți legături cu Hamasul. Nici unul nu v-ați pus problema conștiinței, nici unul nu v-ați pus problema că totuși după 7 octombrie că ați ajutat la masacrarea a 1.200 de civili. S-ar putea să existe o reacție. Reacția din partea oricărei țări de pe planeta asta ar fi fost poate și mai dură decât ce face IDF-ul acolo. Pentru că IDF-ul încearcă să stabilizeze cumva situația chirurgical. L-am prins pe terorist, l-am pus la interogatoriu și am aflat, așa s-a aflat și de IACA, de centrul ăla de informații din subsolul agenției ONU. Nu, ei nu și-au pus problema așa. Ei și-au pus problema doar să meargă ura mai departe. Să meargă ura mai departe pentru că noi știm că avem suport în presă la Al Jazeera și acolo se uită toată peninsula aia arabică, dar avem suport la ONU, dovadă că atunci când s-a pus problema rezoluției ONU, nici măcar un cuvințel, unul, să zici, uite, ăsta este un cuvânt despre 7 octombrie, nici un cuvințel. Au încercat să ducă totul către o vinovăție a Israelului. Și aici nu vorbesc ca și fi de partea unuia sau altuia. Dar mă gândesc în felul următor. Să vină o organizație teroristă să facă în, Doamne ferește, România sau în Europa, oriunde, da? Ce au făcut ăștia de la Hamas și să nu vorbești despre lucrurile astea, mi se pare frustrant. Adică, hai să ne punem în postura celor care au încă, nu știu, neveste, copii, bunici, părinți, ei înșiși, ostatici la Hamas. Și stai în fiecare zi și asculti știri la televizor să vezi dacă mai trăiește fiul tău, mai trăiește bunica ta, mai trăiește nu știu cine. Adică, cumva, totul se edulcorează prin filozofia asta destul de ciudată, așa cum am mai zis, pacifismului oficial. Este foarte ușor să vorbești despre pace. Amintiți-vă când au ieșit în București aia 21 de ambasadori ai lumii arabe, da, să vorbească despre ce se întâmplă în fâșia Gaza. Nici acolo, nici un cuvințel despre 7 octombrie. Nimic. Ca și cum n-ar fi existat și dintr-o dată Israelul, da, a avut așa o pată pe creier și a plecat să-i omoare pe aia din Gaza. Nu s-a întâmplat așa. De ce profit de ocazia asta și mai facem încă emisiune cu Israel? Da? Pentru că văd că se înțelege din ce în ce mai puțin situația de acolo. Adică inclusiv oamenii care înainte au fost cumva și ei speriați de amploarea măcelului făcut de Hamas, încet se duc pe panta asta a pacifismului șleampăt, îl numesc eu. Lasă, domnule, că și uite și Israelul merge acolo și ce ucide. Nu ucide nimic Israelul. Da? Nu poți să-mi spui că soldatul e vinovat când teroriștii din Hamas țin prizonieri copii, țin prizonieri mame, țin prizonieri bătrâni. Adică ăia se duc și lansează din spitale, din școli, o mulțime de obuze.
De ce? Să nu trageți că avem aici ostateci. De fapt, civilii din Gaza, da, palestinienii sunt ostaticii Hamasului. Și asta nu spune niciodată nici o agenție de asta super importantă, un fel de asociație de asta lumii libere, ONU, care se preocupă de pacea, prosperitatea, bla bla bla, urile lumii moderne. Asta trebuie spuse. Pentru că totul pornește de la hai să mă pun în locul ăluilalt. Hai să vedem cum aș reacționa dacă mi-ar fi fost ucisă o rudă apropiată, ca să nu dau exemple brutale, fiu, fiică, mamă, bunică, etc. Bun, hai să le punem întrebările astea. Oare cum am reacționat? Cât de mult am suferit dacă am auzit un comunicat ONU, o rezoluție prin care ucigașul nici măcar nu este amintit. Este amintită doar frustrarea mea și condamnată frustrarea mea și inclusiv revenge-ul meu, răzbunarea mea împotriva ălora care au ucis. Știi? Uite-te un pic pe comentariile și nu numai la noi, și în Occident. Și o să vezi cum încet, încet o mulțime de oameni, onești de altfel, încep să fie obosiți. Obosiți pentru că nu le convine să se pună în pielea celuilalt. Despre asta este vorba. Despre cât de mult putem povesti despre organizații internaționale, despre presă, despre toate cele care se vede că trebuie să aibă niște ghilimele mari în definiția lor. O zi bună! Bine m-ar găsi, prieteni, bună dimineața! De ce bubuie Orientul? Că până la urmă, Orientul ar trebui să fie, așa cum și este astăzi, cea mai bogată, cea mai prosperă, cu cele mai mari resurse de petrol, că toți mergem cu mașinile, și totuși este locul în care se scoate sabia cel mai des. Bun. Adică, azi noapte ați văzut atac furibund al Iranului asupra Israelului. Furibundul ăla a rămas doar așa de palmares, în sensul că daunele au fost minore și din cele câteva sute de rachete, doar câteva au atins tot felul de teritorii nelocuite ale Israelului. Adică a fost un fel de atac demo. Și de ce spun asta? Pentru că azi noapte, pe la 1:30, ambasadorul la ONU al Iranului spunea și considerăm, gata, da, toată chestiunea încheiată, să nu mai vină Israelul să mai omoare, el n-a spus teroriști, aia erau teroriști, dragardienii Revoluției, și cu asta am terminat. Adică un fel de hai să atacăm Israelul, Israelul știe că va fi atacat, nu vor fi daune, nu vor fi morți, dar trebuie să calmăm poporul pe care tot noi i-am băgat așa o combustie de asta turbată, poporul iranian, care cere, nu așa, răzbunare. Și acum, să mergem un pic în istorie. Dacă ne amintim, pe vremea lui Pahlavi, da, acel șah Reza Mohammad Pahlavi, Iranul a fost printre primele țări care au recunoscut statul Israel. Statul Israel, până la 1979, la venirea ăstora ultra-religioșilor la putere, Khomeini era atunci, da? Israelul și Iranul au avut chiar o relație de prietenie. Adică s-a pus problema extrem de civilizată. Și până în 1979, inclusiv Iranul era civilizat, existau drepturi pentru femei, ceea ce în Orient este extrem de mare lucru, dar era o societate care, acum dacă spun se occidentaliza, o să sară unii să spună, dar ce Occidentul nu știu cum. Da, Occidentul nu știu cum, prin libertăți, prin epoca aia care a îmblânzit Occidentul, epoca iluministă, da? Occidentul s-a ranforsat, dacă vrei, în lume, ca fiind un spațiu al libertății. Sigur că da, după perioada aia în care Inchiziția era, dacă vrei, echivalentul de astăzi al ălora din Iran. Vin după 1979 ăștia religioși la putere, da, Khomeini și toată gașca lui, și în momentul ăla se schimbă totul. Pentru populația iraniană, dintr-o dată dispar toate drepturile, ți-ai pus cearceaful pe cap, te pui toată ziua în genunchi, da? S-au format gardienii Revoluției, o armată de 125.000 de oameni, practic o grupare paramilitară care stă în spatele ayatollahilor, Khomeini și acum Khamenei, da? S-a creat acea miliție islamică din voluntari, adică perioada de libertate de pe timpul lui Reza Pahlavi a fost
cumva, nu știu cum să-i zic, o frustrare din partea multora ălora care nu știau să se bucure de libertate. De ce zic chestia asta? Pentru că miliția aia islamică, dintr-o dată, a avut 1.000.000 de voluntari. Adică oameni care s-au uitat așa peste ochelari, urât, da? De ce există atâtea libertăți, de exemplu, pentru femei. Dar n-au avut curajul pe vremea lui Pahlavi să vorbească despre asta. Când au venit ăștia religioși, când vin popii, se duc drac cu libertățile, ca de obicei, în toată lumea s-a zis. Bun? Atunci s-a schimbat discursul Iranului față de lumea civilizată. Statele Unite au fost numite Marele Satan, Israelul Micul Satan. Și au spus foarte clar, ăștia religioși, obiectivul nostru, să ștergem Israelul de pe fața pământului. Atâta au putut înțelege. Bun, există niște studii foarte faine care merg și explică transformarea în Orient, transformarea tuturor relațiilor în Orient. Adică, știți foarte bine, suniți și șiiți. Suniții sunt majoritari, undeva la 85-87%. Ăștia nu au nicio treabă, vor libertate, nu prea, merg și ei pe Coran, au și ei probleme cu libertățile, dar nu sunt ceea ce am numit noi astăzi teroriști. Șiiții, în schimb, sunt ăia supărații. Da, așa pornește de pe undeva prin 600 și ceva, când moare ăsta, profetul Mahomed, și nu lasă pe nimeni, succesor, și începe aia să se certe, și ăștia pun 3 califi, și alți urlă, șiiții. De acolo vine și numele, de ce nu-l pui urmaș pe Ali, da, Shah Ali. Shah Ali, adică de acolo vine șiit, da, adică ginerele și vărusul lui Mahomed. Se pornește după aia războiul Cămilei, în care nevasta lui Mahomed a murit, că era bătrân, nevasta era copiluță de 9 ani. Asta este, trebuie să zic și asta. Aia pornește războiul împotriva lui Ali, îl omoară pe Ali și de atunci ăștia se uresc între ei. Și există o transformare. Încet, încet se transformă războiul ăsta religios dintre ei în război cu mai multe tentacule. Ca să înțelegem exact ce înseamnă acolo, sigur, pe scurt, ce înseamnă nebunia asta din Orient. Unul este, rămâne războiul religios, se bat ăștia de n-au treabă, apoi începe războiul economic și începe cu Arabia Saudită. Arabia Saudită care deține cam 20-22% din tot ce înseamnă rezervă de petrol a lumii. Ăștia alți, Iranul, dar ăștia dețin cam 10%. Și în momentul în care vine criza din anii 70, aia criza petrolului, dintr-o dată ăștia intră într-o concurență pe care o alimentează inclusiv cu precepte religioase, deși amândouă comunitățile merg la aceeași carte, Coran. Fac o paranteză, există și legenda, sau nelegenda, cum că Mohamed, înainte de moarte, s-ar fi uitat așa, privind vânzare spre liberare, cum i-am zice noi la bâză, domnule Umar, adică comunitatea mea, din păcate se va destrăma, vor fi 73 de triburi care se vor bate între ele, 73 de facțiuni. Și fiecare vine, da? Vin și șiiții, vin și suniții și spun, bă, noi suntem aia care dominăm. Aia 72, gata, varsă. După aia vine războiul politic. Da? După ce ai religiosul, după ce ai economicul, vine și asta politicul, pentru că este vorba și despre cine pune talpa mai mare în Orient, cine are influența mai mare. De acolo au început și acele războaie, acel război până la urmă, a fost unul singur, de 8 ani cu Irakul. Un Iran cu urmea șiit, un Irak șiit, cu părțile alea șiite din vest, care s-au bătut sau ăștia s-au bătut între ei pentru supremație politică. Și atunci, dintr-o dată, te gândești, băi, e o zonă care n-ar trebui să aibă nicio problemă. La câtă bogăție există acolo, la câtă dependență de petrol există în lume, ăștia ar fi trebuit să fie cornul abundenței. Ăștia ar fi trebuit să fie paradisul, că și așa pe acolo merge. Acolo zice lumea că era paradisul, tipe, fată, etc. Bun? Și totuși nu înțelegi. Știi unde se întâmplă toate skepsisul? La ambiția popilor lui. O să le spun popi, chiar dacă sunt ayatollah, chiar dacă sunt calife, chiar dacă sunt tot felul de chestii astea. Pentru că
tot în analizele alea se spune în felul următor. Schizma asta între suniți și șiiți este cumva echivalentă cu Marea Schismă, 1054, dintre catolici și ortodoxi. Asta nu înseamnă că din 1955, din 1055, da, ăla știa că e catolic, ăla știa că e ortodox. Nici gând. Abia după secole și secole și secole s-a pus problema identificării sau autoidentificării ca fiind una sau alta. Până atunci ăla era schismatic era celălalt, adică se mai jigneau, era să zic un cuvânt urât, nu e așa, prin tot felul de biserici. Numai că noi am avut noroc cu iluminismul. Am avut noroc cu tot ce au însemnat revoluțiile astea, inclusiv în biserică, reformele, da, biserica reformată, biserica unitariană, adică erau niște zvârcoliri în interiorul bisericii creștine, care au dus la reformă și care i-au mai calmat pe ăștia războinicii care vreau ba închiziție, ba cruciade, ba nu știu ce. Ei n-au avut, ăștia din Orient n-au avut norocul ăsta. Și atunci găsesc întotdeauna prilej să se bată ei între ei și ei cu toată lumea vecină. Pentru că dacă ai observat azi noapte și dacă te uiți pe live texturile din război, o să vezi că Iordania, Arabia, Libanul, cam toți vecinii și-au închis spațiul aerian. De ce? Pentru că știau că atunci când se bat doi din regiune, s-ar scântei peste tot și s-ar prind incendii. Iranul nu este în poziția în care să fie dominant în regiune. Iranul funcționează mai mult prin proxy. În 1982 ei au creat Hezbollah-ul, da? Ca o miliție care se lupte cu Israelul. Pentru că Iranul știe foarte bine că nu poate să întinde coarda foarte mult, pentru că în momentul ăla pot fi spulberați, ca să înțelegem. Da? După aia au creat rebelii Houthi. Au creat tot ce a însemnat retorică de asta și acțiune teroristă în regiune. Mai mult decât atât, exportă acum, sau încearcă să exporte inclusiv în Europa, tot felul de mecanisme de astea teroriste. Ieri au fost arestați în Elveția o grămadă de minori, da? Islamiști, care pregăteau din Elveția atentate în Germania. Și dacă Germania nu este o țară care a primit migranții, care le-a dat de lucru, le-a dat ajutoare sociale, atunci nu mai este nicio țară care, în fața căreia ăștia să nu fie recunoscători. Doar că merg cu ideea răzbunării. Și e o răzbunare de asta gratuită. Nu ne răzbunăm pentru că au făcut ăia ceva. Ne răzbunăm pur și simplu pentru că nu putem fi noi ăia care conducem acolo. Da? Adică exportul jihadului în întreaga lume să fie, nu știu de care, șiită, etc., musulmană, etc. Adică idioțenile alea din secolul VII au rămas până acum. De 14 secole, ăstora nu le-au dispărut gărgăunii din cap. Și atunci ai tot felul de războaie. Și războaiele astea sunt cumva un fel de luare a temperaturii. Cui folosește nebunia asta cu Iranul, atacul Iranului? Folosește în primul rând, o să spun, Rusiei. Pentru că dintr-o dată se mută iar atenția și rușii, da, cu proxiul chinez, cu tot ce înseamnă alimentarea asta de arme din China, de componente de arme, își fac treaba în Ucraina, adică încearcă să cucerească atâta cât pot. O să spuneți, da, dar și Israelul, da? Ăștia, dariștii, dar și Israelul. Israelul, dacă într-adevăr a fost, și eu cred că a fost la temelia uciderii comandantului ăluia din Gardienii Revoluției, nu și-a făcut decât datoria. Gardienii Revoluției sunt cei care alimentează prin sudul Libanului, Hezbollahul, alimentează cu arme și cu rachete rebelii Houthi din vestul Yemenului, alimentează tot ce poate fi alimentat împotriva Israelului. Mai mult decât atât, Gardienii Revoluției este o organizație considerată teroristă, pentru că, într-adevăr, au fost și sunt teroriști. Își asumă chestiunea asta în numele islamului, în numele jihadului, în numele tuturor porcăriilor care le se clică. De asta e bine să știm un pic de istorie ca să ne dăm seama cum dintr-o gâlceavă de aia din 631 sau 681 după moartea lui Mohamed, da, au ieșit o grămadă de catene de asta de ba război economic, ba război religios, ba război pentru existență, ba război care merge exact pe paradigma nazistă. Să dispară Israelul, să dispară evreii. Și
va mai trebui spus că există, dacă ne uităm în istorie, un fel de apropiere instantanee între palestinieni și iranieni. În momentul în care, în 79, Reza Pahlavi este dat jos și vine Khomeini, da? Primii care salută chestia asta sunt palestinienii, cei 700.000 de palestinieni care spun, în sfârșit, acum ne putem răzbuna pe Israel. Adică este o încălceală incredibilă în regiune și probabil vor trebui date șuturi în gură, că asta se va întâmpla din partea lumii civilizate, cu tot felul de sancțiuni, cu tot felul de robineți închiși, ca să-și bage mințile în cap. Și nu și de vorba. Când e vorba de ăla de sus, de zeu de sus, nimeni nu-și mai poate băga mințile în cap, pentru că nu mai este cap. O zi bună. Am încercat să fie așa o duminică, fără stresuri foarte mari, un pic de istorie, dar pe actualitate. Zi faină! Bine m-a regăsit, prieteni, bună dimineața! Cum se împute lumea? Păi se împute cu un fel de mlaștină de asta pe care lumea o bagă în seamă doar când bubuie, când iese, când face bulmuci. Adică vorbim despre antisemitism. Vorbim despre faptul că o universitate de top, da, din Ivy League, din Statele Unite, Columbia, este paralizată astăzi de, ei spun pro-palestinieni, eu o să le spun pro-Hamas. Primarul din New York a făcut un apel, băieți, terminați cu prostiile astea, au fost ciocniri ale pro-Hamasilor cu poliția și o să explic imediat de ce le spun pro-Hamas și nu Free Palestine sau pro-Palestina. Da? Adică au fost zeci de arestări după ce au început violențele, aruncând cu pietre, aruncând cu tot ce puteau, da? Împotriva poliției. La fel, în multe universități, blocaje, stresori foarte mari. În Italia, da, au apărut afișele naziste, lozinci naziste, svastici și, ce să vezi, fără să existe neapărat o ștampilă rotundă din partea Asociației Free Palestine sau ce mai au ei pe acolo, da, mișcări pro-palestiniene, pro-Hamas de fapt, și-au anunțat prezența la tot ce înseamnă comemorarea partizanilor evrei, de exemplu, în Italia. Adică, dintr-o dată, ăștia bubuie și fac bulbuci în lumea întreagă. De ce le zic pro-Hamas? Nu eu le spun pro-Hamas. Ei înșiși își spun uneori pro-Hamas. Da, și iarăși dau exemplu primarului New Yorkului, da, care a venit și a spus este inacceptabil să vină și să urle noi suntem Hamas, Hamas fă-ne mândri, mai împușcă un evreu, mai împușcă un soldat, noi suntem Hamas, voi sunteți evreii, următoarele ținte ale Al-Qassam. Al-Qassam este aripa militară, teroristă, practic, a Hamas. Adică discutăm deja de niște lucruri care ar trebui să intre, nu sub incidență, așa simplu spus, legilor penale. Te-am luat, te-am etichetat, te-am împachetat și te-am dus exact acolo de unde ai venit tu sau strămoșii tăi. Pur și simplu. Vrei să fii Free Palestine? N-am nicio problemă. Este dreptul tău de a fi de o parte sau de alta a baricadei. Însă în momentul în care vii și cu tot felul de lozinci și steaguri ale teroriștilor, în marile universități americane au apărut manifestații pro-Hamas, da? Așa o să le spun și nu o să-mi scoată nimeni chestia asta din cap, da? Pro-Hamas, Free Palestine și alte aiureli, da? Steaguri teroriste, steaguri ale teroriștilor, exact cum ai merge acum pe stradă, te-ai enervat pe nu știu cine și ai începe să scoți steagul nazist sau svastica sau mai știu eu ce. Adică va trebui să le decontăm personal, să le punem acolo în imaginația noastră foarte personal. Ce ai spune tu dacă mâine ar veni o șleachtă de asta în centrul Bucureștiului, centrul Clujului, Timișoarei, Ploieștiului sau Iașului, unde vrei tu, sau în mijlocul satului tău, cu steaguri ale naziștilor, cu svastica, cântând și urlând că toți ceilalți sunt niște dușmani și trebuie uciși de niște facțiuni teroriste. Adică aici să înțelegem. Și asta este o rușine a secolelor, pentru că antisemitismul nu este doar ura față de cineva. Vedeți, antisemitismul este cea mai înfiorătoare, cea mai spurcată fibră a tot ce a putut debita vreodată mai spurcat mintea umană. Adică să urăști pe cineva doar pentru că el există. Să ne înțelegem. Ăsta este antisemitism. De aia
nu au dreptate cei care spun, lasă-mă, domnule, că am văzut și anti nu știu ce și anti nu știu ce și anti nu știu ce. Niciodată nu s-a pus în istorie problema, în afară de nemernici ăștia de antisemiți, da? Ca un popor să dispară doar pentru că el există. Atât. Nu pentru că a început vreun război mondial, nu pentru că a făcut nu știu ce, nu pentru că a inventat terorismul, nu pentru că a inventat asasinatele. Dimpotrivă, invențiile alea sunt un pic în partea cealaltă a baricadei, ca să mă exprim foarte elegant, da? Să dispară doar pentru că există. De ce? Este acea cultură bumbăcită de-a lungul secolelor de o grămadă de alți lideri, nu o să spun de alte popoare, deși a intrat antisemitismul ăsta s-a vascularizat cumva în ADN-ul cultural al multor popoare. De ce? Pentru că dacă ai văzut că liderii sunt așa, încet ai mers și tu pe partea asta, ți-ai făcut toate combinațiile posibile ca să scapi cumva curat, să te uiți în fața oglinzii, să fii nevinovat. În Evul Mediu, și e de spus, în Evul Mediu era o nebunie să fii evreu, era un curaj nebun să te naști evreu. Deși îți dai seama că nu era curajul tău, era doar întâmplare. Adică să vă gândiți că în Frankfurtul anilor 1200, Nuremberg anilor 1200, da, puteai hăcui un evreu, puteai să-l omori pe stradă și nu pățeai nimic. De ce? Dimpotrivă, domnule, ai făcut o chestie extraordinară, ai omorât un om al diavolului. Adică erau niște nebunii pe care acum le vedem transpuse în secolul 21. De cine? De oameni care beneficiază, culmea, de tot ce înseamnă paradigma asta educațională pe care ne-au lăsat-o evrei. Pentru că așa bumbăciți cum au fost, așa cu toate ambițiile de aruncare peste bord în lumea asta, evreii au trebuit să se autoeduce. N-aveau voie să dețină proprietăți, ok, îmi folosesc mintea. N-am voie să fac aia, îmi folosesc mintea. Sistemul lor de educație merge de mii de ani către folosirea minții, mai puțin a săbii. Da? Sabia o scoți în momentul în care vii nebunii cu celelalte săbii. Și dacă se poate, sabia ta va fi mai bună decât alorlalți, pentru că tu, evreu, îți folosești și mintea. Și aici nu vreau să fac un fel de monument al evreii, ci vreau să mă duc spre paradoxul ăsta incredibil, da? Pe care îl vedem acum în breaking news. Cum se poate ca în secolul 21 să te comporți ca în Evul Mediu? Când ai atâtea instrumente ale cunoașterii, de la touchscreen-ul ăsta de telefon în care poți să afli tot din lumea asta, da? Până la lucruri minunate care se pot întâmpla de bună vecinătate. De pur și simplu se întâmplă pentru că tu ai ambiția unei vieți normale, fără să te interesezi dacă ăla e alb, dacă e negru, dacă e verde, dacă e creștin, dacă e muslim, dacă e mai știu eu ce. Înțelegi? Ori aici exercițiul ăsta ne lipsește. Ne lipsește pentru că nu știm să alegem. Pentru că fundamentul educațional al nostru este clădit mai mult pe conjuncturi. Ce bine îmi pare că a apărut TikTok. Dau 10 secunde, 10 clipuri, n-am înțeles nimic, am pierdut doar timp. Nu o să spun niciodată pe vremea mea, nu știu care. Eu sper să îmbătrânesc destul de aproape de mintea generațiilor care vin. Și îmi doresc asta. Însă, ce se întâmplă acum, cu lipsa totală de evaluare a priorităților, a mecanismelor culturale, sociale, politice, etc., ne duce către un fel de stabilopost de conjunctură. Noi nu avem fundații. Da? Noi avem, exact ca locuințele lacustre, niște piloni. Mai pică unul, se mai ridică altul, mai pică nu știu care și o să vezi casa sau toată educația noastră într-o rână. Înainte era altceva. Înainte erai obligat să citești. Dar te obliga nu neapărat școala, nu neapărat că aveai extemporal a doua zi, ci pur și simplu ființa ta simțea nevoia de combustie culturală. Amintiți-vă, o să râdă unii, Doamne, lasă-mă, că pe timpul Ceaușescu, nu pe timpul Ceaușescu. Este vremea de dinaintea TikTok-ului, de dinaintea Facebook-ului. Și atenție, nu înseamnă că instrumentele astea sunt niște prostii, să ne înțelegem. Bun? Dar înainte, amintiți-vă cum mergeau cărțile din mână în mână. Sigur că nu erau Kant, nu erau Heidegger sau mai știu eu ce. Nu. Dar vă amintiți de Inima fiului meu, al lui Bernard, Noel Bernard, cel care a făcut în Africa de Sud primul transplant de inimă. Aia a circulat din mână în mână. Da? Pe la toate mătușile și toate mamele și toate
toatele din lume. Da? Vă amintiți de... am fost doctor la Auschwitz. La fel, altă carte care a circulat, nu mai vorbim despre Marin Preda, cel mai dintre pământeni, sau albumul Nikita Stănescu. Pur și simplu, noi, cel puțin, ăștia care suntem sub obrocul celor 2% din PIB pentru educație, eram cumva, era un fel de concurență cu noi înșine, cu mintea noastră, ca să o întrebăm, să o plămădim. Bun? Acum, ce avem? Și acum mă duc iarăși către Hamas, către pro-Hamas. Acum avem o sciziune în interiorul lumii libere. Noi n-am avut până acum sciziune. Da? În interiorul lumii libere au mai fost o felul de rapaje, erau comuniști, ăla nu știu care, dar nu erau mari diferențe. Sciziunea mare pe planetă era între țările libere și țările nelibere. Între cele care au ales democrația și cele care urăsc democrația. Ei bine, acum sciziunea este în interiorul lumii libere. Da? Între, și culmea, cei care înțeleg capitalismul și anticapitaliști. Deși anticapitaliștii trăiesc foarte bine, de cele mai multe ori, pe banii părinților care sunt prosperi datorită capitalismului. Pentru că putem spune orice, dar dacă te uiți pe planeta asta, țările care au ales capitalismul, cu toate nu știu, năcazurile, da, cu toate cele nebune, da, sunt mai prospere decât cele care nu au ales capitalism. Și vin tinerii ăștia, da, prin universități americane, care costă, Columbia University este una dintre cele mai scumpe universități americane, da? Și pe bănuții celor care iau împrumut din băncile capitaliste, ei muncind în economia capitalistă, da? Vin băieții ăștia, vin fetele astea, flower power din fructurii municipale secolul 21, da? Să ne spună că, da, un popor întreg trebuie exterminat doar pentru că el există. Este un antisemitism incredibil în lume, este un fel de buboi de la care, dacă se va sparge, va mirosi, va puți în toată lumea. Pentru că statele nu sunt în stare să ia acele decizii radicale, mai puțin UK. Da? Marea Britanie, care a spus, ai venit ilegal în Marea Britanie, nicio problemă, te-am împachetat, te-am trimis în Rwanda. În Rwanda. Acolo au făcut ei un fel de contract. Va trebui asta făcut. De ce? În primul rând ca să protejez comunitățile de, să zicem, palestinieni sau de migranți, comunitățile care au venit să muncească exact cum muncim noi, să își dorească prosperitatea exact cum ne dorim noi prosperitatea, da? Cei care vor să se integreze într-o lume a libertății. Pentru că extremele din comunitatea lor vor aduce în prim plan extremele din comunitatea noastră. Nici o extremă nu poate trăi fără o altă extremă. Și atunci fiecare se alimentează, da, reciproc. Ori ăsta este marele pericol în lumea liberă. Să bubuie din interior, exact ca o necroză de aia dintr-o dată și vezi că se umflă burta și explodezi. Și nu vă spun, poate mirosi, poate împuți lumea, toate chestiile astea. Bine v-am regăsit, prieteni. Ați văzut că din ce în ce mai multe declarații și mai ferme, da, vin în sprijinul unui stat palestinian. Norvegia, Malta, țări care nu și-au pus niciodată problema, Spania, problema recunoașterii unui astfel de stat. Un astfel de stat care, de fapt, s-a autodeclarat independent în urmă cu mulți ani. Problema însă e ce este în spate. Pentru că, dacă ne amintim așa de mult, în 93 s-au semnat acordurile de la Oslo. Și atunci, israelienii au zis, da, recunoaștem Organizația pentru Eliberarea Palestinei ca fiind reprezentantul palestinienilor și OEP-ul, de atunci, organizația asta, recunoaște statul israelian. Ok, toată lumea spunea, în sfârșit, există ceva. Apoi s-au tulburat un pic apele. Bill Clinton, mi se pare, în 2000, dacă nu mă înșel, la Camp David, împreună cu Ehud Barak și cu Yasser Arafat, fostul lider al OEP-ului, a făcut un acord de pace. Hai să vă împăcați. E bine, câteva săptămâni mai târziu, palestinienii au răbuvnit pentru un motiv care numai de pace nu era. Vizita unui demnitar, un politician israelian, la
un loc din Ierusalim venerat atât de evrei cât și de musulmani. Adică, dintr-o dată, s-a văzut trecutul ăla foarte, foarte, nu știu cum să zic, frustrat, da, al palestinienilor. Da, este un loc venerat și de evrei și de palestinieni, dar evreii să nu vină acolo, adică o nerozire. Apoi venim mai încoace, undeva prin 2015, Netanyahu, campanie de realegere, așa mai departe, spune, dom'le, când voi fi eu premier, să nu văd un stat palestinian. Între timp, a lăsat-o mai moale, s-a rezolvat. Însă, 2017 vine Hamas, care spune, noi vrem un stat palestinian, dar gruparea noastră niciodată nu o să recunoască statul Israel. Adică, iarăși, te duce la senzația că liderii palestinieni, de fapt, nu își doresc un stat palestinian. Pentru că fac tot posibilul prin Hamas, prin tot felul de extremiști, ca să împiedice o colaborare, să împiedice pacea. Acum vin țările astea din Uniunea Europeană, din Europa. Vine Biden, din Statele Unite ale Americii, care spune, știi, va trebui totuși într-o zi să existe un stat palestinian. Țările din Europa s-au dus repede după declarația asta. Însă, ce fel de Palestină recunoaște? Ce fel de stat? Un stat condus de Hamas? Hamas este o organizație teroristă recunoscută ca atare de o mulțime de țări. Unul la mână. Doi la mână. Să zicem că mâine recunoști un stat palestinian. Pe lângă faptul că foarte multe organizații din Palestina vor ca Israelul să se retragă la vechile granițe din 1967. Pe lângă asta, mai este o chestiune. Nu cumva seamănă recunoașterea statului palestinian după 7 octombrie ca un fel de trofeu cucerit de Hamas? Ca un fel de nu știu, plăcintă la care Hamasul accede. 3 la mână. Recunoști statul palestinian. Să zicem că. E bine, ce faci cu Hamas? Hamasul, practic, l-ai instituționalizat și în loc să ai o grupare teroristă care amenință un stat liber și independent, vorbim de Israel, o să ai un război, o să-i spun totuși, puneți ghilimele, nu știu dacă e ok, instituționalizat. Adică un stat palestinian care atacă un stat sau are diferende cu statul Israel. Dintr-o dată ai făcut un conflict care intră pe agenda tuturor. Dintr-o dată ai două state care se războiesc sau un stat care invadează un alt stat. Da? Hamasul care se vede dintr-o dată conducătorul unui stat. Nici în visările lor cele mai frumoase nu cred că au visat liderii teroriști de la Hamas, dar să primească o asemenea recompensă. Și aici deja ar trebui să vorbim de naivitatea lumii libere. Naivitatea lumii libere care a mai făcut o greșeală. A mai făcut o greșeală cu rușii și eu tot vorbesc despre asta, tot amintesc, în speranța că se va înțelege din ce în ce mai multă, lume, cu politicul din 70. Da? Willy Brandt, care nu e așa, a deschis să ne împăcăm cu sovieticii, sigur, văzând că e civilizația la noi, se vor civiliza și ei. Greu. Greu pentru că eu nu cred că Hamasul va deveni un partid care să fie dintr-o dată adaptat la o ideologie oarecare, social-democrată sau creștin-democrată sau liberală, etc., nu va deveni un stat frecventabil. Aici deja discutăm despre chestiuni administrative. Capitala, să zicem, ghilimele mari, istorică, așa ar trebui să fie, în mintea unora, este Ierusalimul de Est. Ierusalimul de Est a aparținut inclusiv Iordaniei. Lumea uită chestiunea asta. Gaza a aparținut Egiptului. Și Cisjordania era parte a Iordaniei la un moment dat. Adică capitala lor administrativă este Ramallah. Capitala aia, să zicem, religioasă, deși n-ar trebui să existe capitale religioase în lume, poate greșesc eu cu denumirea asta, rămâne Ierusalimul de Est. Ierusalimul ăla, partea de Ierusalim, va fi mereu un fel de clocitoare de conflicte. Va fi extrem de greu. Va fi apoi extrem de greu pentru europeni și pentru americani, pentru lumea liberă în general, să recunoască faptul că a făcut o greșeală. Cum să dai
un stat pe mâna unei organizații teroriste. Sigur, statul palestinian poate exista, dar numai după ce se mătură tot ce a însemnat vreodată Hamas. Pentru că este ca și cum ai fi dat lui Bin Laden, i-ai fi dat cadou un stat. Asta cred eu. Și asta cred foarte mulți. Au fost discuții despre crearea statului palestinian. Inclusiv Israelul a venit cu 4 sau 5 propuneri, da, la ONU, hai să faceți un stat. Au refuzat. Au refuzat palestinienii. Palestinienii care sunt într-un fel de competiție cu ei înșiși în a demonstra că ei nu pot duce decât conflicte și după conflictele alea, bineînțeles, merg și se plâng lumii. Conflictele pe care mereu ei le-au început. Și aici vorbim de Iordania, care nu mai vrea să vadă pe teritoriul ei israelien, Libanul nu-i mai primește, o grămadă de țări, Yemenul nu-i mai primește, pentru că de câte ori au ajuns acolo, tot timpul au exportat conflicte. Gândiți-vă la ce era Libanul în anii 70. Era Occident, Orient. Coasta de Azur era undeva pe locul 2. Primau mereu în tot ce însemna viața asta extraordinar de bună. Nu? Citeam despre cedrii Libanului, despre minunatele călătorii, minunatele trasee culinare. Adică Libanul nu avea corespondent în Europa de astăzi. Și totuși s-a dus naibii, tot în momentul în care au mers 600.000 de palestinieni. Yemenul la fel. Dintr-o dată, puncte de astea, focare de astea de conflicte au răsărit peste tot. Da? Au mers în Yemen, au făcut praf politica de acolo și au apărut rebelii Houthi, care sunt arondați cumva ideii palestiniene de revanșă. În mod evident, există și minți luminate între palestinieni. Însă, mințile luminate nu știu dacă mai au loc. Pentru că după ce a plecat Fatahul, a venit Hamasul. Primele victime ale Hamasului au fost cei de la Fatah. Adică oameni de aceeași credință, oameni de aceeași religie, de aceeași culoare, aceeași cultură. Ei bine, ei au fost primele victime. Apoi, Hamasul s-a îndreptat cu toată puterea către Israel. Nu poți să le lași la o parte toate astea. N-ai cum să zici dintr-o dată, știți, totul e bine și frumos, ne-am făcut un stat, ne-am făcut cadou ăsta, să vedeți acum că le dăm ajutoare, dă-i să meargă așa cum se dau și astăzi și totul va fi în liniște. Nu va fi. Dacă o organizație a ONU, da, acea organizație pentru ajutorul acordat refugiaților palestinieni, care avea 12.000 de salariați, și în organizația aia legăturile cu Hamas erau la 1200, adică la 10% din angajații ONU, și îți dai seama că nu te poți angaja la ONU așa numai că vrei tu să depui un CV. Acolo se fac niște dosare, te caută, băi, cine e ăsta? Este terorist, nu este terorist? Și totuși 1200 de salariați ONU din Gaza erau în legătură cu teroriști. Care stat palestinian vrei să faci? Cu cine? Pentru că în momentul ăla ai făcut un stat terorist. Ai transformat o organizație teroristă, Hamas, într-un stat terorist. Exact ca și cum ai fi dat cadou o parte din pământul lumii statului islamic, care nu avea nici o legătură cu secolul 21, cu pacea, avea o singură ambiție, să-i radă pe toți aia care nu sunt de o credință fie. Hamas asta spune, vrem să radem Israelul pentru că este Israel. Îi dai un stat? Faci un stat? Sunt niște întrebări la care ar trebui să gândim. Sigur, repet, probabil va exista un stat, dar este o imensă greșeală să existe un stat sub ideologia Hamasului de astăzi. Bine v-am regăsit, prieteni! Vorbim despre adevărata față a Free Free Palestine. Ei își spun pro-Palestina, își spun au tot felul de denumiri din astea care i-ar duce așa spre zona academică sau cel puțin pacifistă a lumii. Nici gând. În limbajul nostru, Free Free Product, cred că sună mai bine și iată adevărata față. Meciul Israelului, cred că era cu Paraguayul, la Olimpiadă. Da? Tribună, liniștită, până în momentul în care și-au scos Free Free Palestine, da? Și-au scos steagurile palestiniene și au început să strige ce? În timpul imnului Israelului. Hai Hitler, să facă saluturi naziste,
Evident, poliția nu poate să intre, Doamne ferește că intre imediat în acțiune stânga anticapitalistă, paranteză, a nu se confunda cu socialdemocrația, care trebuie să apere, nu-i așa, dreptul omului de a urla Hai Hitler, dreptul omului de a ucide, dreptul omului de a fi terorist, tot felul de tâmpenii pe care stânga asta, care ar fi trebuit să înfunde pușcăriile, având în vedere ghilimele mari, valorile pe care le promovează, stânga asta este liberă, nu-i așa, pentru că ce fain e să fii comunist tâmpit într-o societate capitalistă care îți dă de mâncare și dacă ești prost. Bun. Și o să spuneți o întâmplare. Ei bine, o statuie, semnificație istorică majoră, Washington, Țara Libertăților, Statele Unite, etc. Mânjită cu vopsea roșie. Hamas is coming. Nu-i așa? E Free Palestine. Evident, toate chestiile cu Free Palestine, apoi acea deja celebră în capul lor, capul pro-hamașilor, o să le spun, un celebru acronim, toți evreii sunt niște bastarzi, o grămadă dintre astea, mânjită toată statuia, pentru că e asta pricep. De fapt, aici nu mai este vorba de o organizație care militează împotriva unui război. Este ok să militeze împotriva unui război. Este vorba despre o organizație finanțată la început așa mai discret și acum pe față și asumată pe față pro-Hamas. Pro-Hamas adică pro-terorism. Niciun cuvințel n-au spus ăștia despre 7 octombrie. Vin să spun acum că ce le face Israel. Niciun cuvințel despre cei 10 sau 11 copii omorâți pe terenul de fotbal de aliații Hamasului. Niciun cuvințel. Și discutăm despre ce? Discutăm despre un fel de câmp minat în toate universitățile astea mai coștaifa ale lumii, în care s-au întâlnit stângoizi. Ăștia stângiști anticapitaliști sunt acei tipi care nu pot să facă o carieră decât din vorbe. Adică milităm împotriva uciderii fluturilor, milităm împotriva, ceva să fie împotriva petrolului, împotriva XYZ. Bun. La fel sunt ecovandalii. Da? Ecoterorismul ăsta, care a început încet să fie amendat. Bun, se lipesc cu superglue de aeroporturi, urlă, devastează statui, devastează tablouri celebre. Practic, suntem sub un asalt al proștilor pe care, atenție, nu îi putem controla prin legi. Pentru că sunt alți proști în prejurul lor, da? Tot felul de salvatori de ăștia ai planetei, care vin să ne spună că nu avem dreptul să amendăm dacă urlă Hai Hitler. Da? Sunt după aia instituțiile care s-au prostit între timp. Și vă aduc aminte, știu că o să pare enervant, ONU, care vrea să dea o rezoluție împotriva Israelului fără să amintească, atât ca 1 milimetru, mămăliga ta de ONU, n-ai amintit nimic de 7 octombrie. O mulțime de revanșe de astea antisemite, care știi ce fac acum? Cum se zice în Ardeal, zgândăre rahatul ca să pută. Da? Antisemitismul ăla latent, ăla care era cumva autoamendabil, că nu dădea bine, că nu să părem totuși toleranți, iese la iveală antisemitismul ăla. De ce? Pentru că primește o certificare publică globală din partea Free Palestine, din partea ONU, din partea Organizației aia pentru Refugiații Palestinieni, aia în care 10%, 1200 de oameni, da, salariați, îți dai seama că avea 12.000 de salariați, plătiți bine, stai liniștit, 1200 erau în legătură cu teroriștii sau teroriști. Bun, Curtea Penală Internațională care vine să spună că, domnule, Israelul îl punem pe același plan cu organizația teroristă, adică o grămadă de derapaje de genul ăsta, și sunt derapaje, în primul rând, birocratice. Pentru că există un anumit confort, un anumit non-combat, mai bine spus, în fața antisemitismului. Și când vorbesc despre antisemitism, mi-aduc aminte întotdeauna de o fotografie cu un copil de 4 ani. Zâmbăreț, n-am nicio treabă, Ișvan și nu mai știu cum îl cheamă. O să vă pun aici dacă am prilejul să montez. Copilul ăla, înainte, cu foarte, foarte puțin timp, a fost dus de măsa de taxul la un studio de ăsta de foto, cum se făceau pe vremuri, anii 30-40. Te duceai acolo și venea pozașul, fotograful și îți făcea un portret, te punea toate, da, să fie poza
pentru familie. Și înainte, cu puțin timp, copilul ăla își făcea o poză de copil super optimist, zici că era, cum să zic, fotografia păcii. A trecut foarte puțin timp, mai puțin de o săptămână și a fost dus în lagărele morții. A murit acolo, la 4 ani. Ăsta este antisemitismul, băieți. Ăsta e antisemitismul. Să crezi că lucrurile astea nu sunt importante. Să crezi că, lasă-mă cu Holocaustul, că am tot auzit despre el. Dar trebuie să-l personalizezi. Să te gândești că acum tu stai cum stau în apartamentul ăsta, da? Și îți bat dintr-o dată niște gealați în ușă. Și intră. Da? Și tu n-ai nicio vină. N-ai furat, n-ai dat în cap, n-ai violat, n-ai... Ce doriți? Ești evreu. Păi ok, și dacă se evreu și tu ești neamț sau român sau ungur sau congolez și trebuie să mori. Da? Și în fața ta îți ucide mama, îți ucide tată, da? Și pe tine te duce la gazare. Bun? Și asta trebuie personalizat. Cum te simți? Sau te duci la serviciu și în drumul tău spre serviciu vezi acolo, ăla-i mort, ăla-i mort, ăla-i cu capul retezat, ăla-i cu creierii împrăștiați. Da. Ce a fost la Iași? Vreo 11.000 sau 1.000, nu mai țin minte. Că-s mulți. Că cineva vrea să radă un popor, o cultură, să le radă de pe pământ. Ăsta este antisemitismul. Este ca și cum ar veni cineva la tine, că ești român, că ești ungur, că ești ceh, că ești congolez, că ești american, nu știu ce, și să spună, tu nu mai ai drept să trăiești. Cultura ta trebuie rasă. Dar de ce? Nu contează. Existi. Bun? Free Palestine a generat un fel de autorizare, un fel de certificare tristă, istoric vorbind, da, și civic vorbind, a antisemitismului de tipul ăsta. M-am uitat la niște secvențe în care reporterul mergea prin universități, bă, și de-alea cu ștaif, perioade de costă $70.000 de dolari semestru. Columbia, Duke, ștaiful. Și erau ăia Free Palestine pe iarbă. Și eu zis, băi, și pentru ce militați? Împotriva Israelului. Și ce știți voi despre asta? De ce strigați de la râu până la mare? Ui, ne place care rimă, dar știți ce înseamnă? Nu! Înseamnă să dispară Israelul de acolo, că de la râu până la mare să fie numai Palestina. N-am știut, ne pare rău. Dar știți de Holocaust? Am auzit. Ce-a fost Holocaustul? Nu știu. Dar am auzit despre el. Unul mai tâmpit a zis că e o sărbătoare evrească. Adică te duci până, băi, universități. Nu vorbim de coada vacii, da? Universități de alea din care ies mari inovatori, mari filozofi, mari ăia care îți bagă dești în ureche și pe aici îți iese o cagulă. Înțelegi? Ca să și rimeze cu cultura lor generală. Asta știau. Și când li s-a explicat, știți că acolo au murit 6 milioane de evrei, doar pentru că erau evrei. N-am știut. Da, asta este înfiorător. N-aș fi de acord niciodată cu așa ceva. Ce s-a întâmplat în 7 octombrie? Vreo 3 sau 4 au știut, din 10. Restul, nu s-a întâmplat nimic. Știți, 7 octombrie a fost un atac al Hamasului. Dar cine e Hamas? Ăla care au mers acolo și au omorât o grămadă de evrei, 1000 și ceva de evrei, și au violat și au tăiat capete cu lopat. Dar n-am știut, n-am putea niciodată să fim de acord cu așa ceva. Înțelegeți? Hamas, organizație teroristă. Dar noi nu suntem de acord cu terorismul. Adică erau prinși pur și simplu în capcana propriei neștiințe. Dar de fapt nu neștiințe, că nu erau niște tipi proști. Erau numai niște tipi ignoranți total. Și când ignori istoria, se întâmplă un lucru. Vine istoria și își bate joc de tine. Înțelegi? Mai mult decât atât, vine și exact ca un porumbel de la pe care tu vezi un porumbel al păcii, îți face un găinaț în cap. Asta face Free Palestine acum. Profită de o grămadă de naivi și de foarte mulți proști, da? Care se strâng să vorbească, să spună, să urască, să fie antisemiții de serviciu ai lumii, da? Și de fapt, acum și-au dat arama pe față. Hai Hitler, saluturi naziste, Hamas is coming. Așa ce faini. E o lume care se tâmpește. Și de ce se tâmpește? Pentru că autoritățile alea care ar trebui să intre cu bastoanele până la urmă pe ei, că dacă e vorba de bătaie, știi? Ai văzut că erau pregătiți cu tot felul de chestii. Atunci nu o să intri cu niște floricele. Sau dacă nu e vorba de bătaie, ceea ce este preferabil, intri frumos, îi iei și îi arăți legea. Uite băiat, câte luni sau ani de pușcărie poți lua. Hai Hitler? Facem chestia asta? Nicio problemă.
uite, aici te așteaptă o celulă, poți urla acolo cât vrei tu. Și la fiecare Heil Hitler mai adăugăm 2-3 luni de pușcărie. Oricum, ești un stânga anticapitalistă, oricum nu te poți adapta, China nu te primește că ai gura mare, în Rusia piși de la etaj și atunci măcar mănânci tu de 3 ori pe zi înainte de a-ți face tot felul de ONG-uri de suflat în fondul fluturilor municipale. Să avem sănătate! Bine m-am regăsit, prieteni, bună dimineața! Am pus titlul ăsta și cred că n-am greșit cu nimic. Da? Au pus toate tunurile pe Israel, dar au uitat ceva esențial. Și mă refer nu la uciderea, nu o să spun uciderea, nu o să spun asasinarea. O să spun pedeapsa cu moartea pe care a primit-o Ismail Haniyeh, da? Liderul Hamas, responsabil împreună cu alții pentru masacrul din 7 octombrie. Sigur că Israelul n-a dat niciun comunicat, toată lumea este cu ochii pe Israel, însă va trebui să mergem la esență. Nu poți să-mi spui tu, Turcia, Rusia, China, Algeria, o mulțime de țări din astea în care democrația este ultimul cuvânt și dacă îl spui tare pe stradă s-ar putea să faci pușcărie sau să fii ucis, da? Nu poți să vii să-mi spui tu o țară total nedemocratică, una care își ucide oponenții și să plângi de mila liderului Hamas. Atenție! Lider al unei organizații teroriste, Hamas, care a făcut un masacru îngrozitor în 7 octombrie. Adică vorbim despre o întoarcere a lumii cu cracii în sus, pe românește fie spus. Pentru că am văzut inclusiv Consiliul de Securitate la cererea Iranului, Algeriei, Rusiei, Chinei, deci țări total nedemocratice, s-a întrunit. De ce? De unde până unde Rusia preia șefia Consiliului de Securitate. Rusia, care este prezentă în ecuația insecurității lumii secolului 21, Rusia, o țară invadatoare, preia, iată, și este la șefia Consiliului de Securitate. Și aici cumva vorbim despre un paradox. Pe de o parte, sunt țările din Orient, câteva, Iranul, da, putem zice și de China și de Rusia, la fel de orientale, care vin și acuză Israelul doar pentru că Israelul nu este de partea baricadelor, pe partea lor de baricadă. Acuză Israelul și dintr-un antisemitism care există ca politică și a existat mereu, mai ales în Rusia, un antisemitism cumva de la sine înțeles în politica lor. Bun? Pe de o parte. Pe de altă parte, acuză Israelul, și aici este cea mai mare parte a grozăviei, bun? Acuză Israelul pentru că este de partea lumii libere. Israel o țară democratică. Israel o țară care nu trebuia să reușească în istorie. Cum adică să reușești dintr-un deșert să faci agricultură, să mai și inventezi lucruri pe care toată lumea le aplică, da, irigarea prin picurare, de unde până unde existi ca țară democratică într-un ansamblu geografic și geopolitic în care democrația nu este în cea mai bună formă a definiției sale. Bun. Pe de altă parte, vin o grămadă de analiști și spun, dom'le, gata, problema acolo este riscul unui război regional. De unde până unde? Până la urmă, hai să le luăm așa, matematicește, ca să nu zic ardelenește. Un lider Hamas, lider al unei organizații teroriste, da? Organizează și duce până la capăt un masacru care a îngrozit lumea. Vă mai spun încă o dată, femei violate, femei decapitate cu lopata, copii arși. Vreți să vă mai spun? Nu cred că vreți să vă mai spun. Da? Este dincolo de imaginație. Israelul a spus foarte clar, vinovații vor fi pedepsiți. Unde se afla liderul Hamas? La Teheran, unde participase inclusiv la investirea noului președinte al Iranului, adică ocupa o funcție aproape oficială în Iran. Sigur că mirarea Iranului a fost totală, pentru că, să nu creadă lumea că Mossadul este Mossadul ăla din 6 octombrie, care n-a știut ce se întâmplă în 7 octombrie. Sunt scăpări de genul ăsta, da, există peste tot, însă au trimis acea rachetă
care l-a omorât pe liderul ăsta, pe nenorocitul ăsta de la Hamas, exact în camera în care se afla liderul. Da? Adică chirurgical. Și acum vin și spumează toată geopolitica regională cei din Iran și spun, domnule, vom răzbuna sângele martirului. Care martir? Un martir care a organizat execuția a sute de copii și sute de femei. Ăla nu este un martir. Însă, aici deja va trebui să vorbim și despre organizațiile internaționale. În mod normal, ONU ar fi trebuit să spună stop. Stop, nu putem face nebunia asta cu Consiliul de Securitate pentru că există niște probleme. Cea mai mare problemă este că dăm importanță pedepsirii unui terorist. Ăsta este un terorist. Nu se poate spune că a fost omorât un lider politic și este un asasinat politic, așa cum spune Iranul, cum spune Ministerul de Externe al Rusiei sau cel al Chinei. Nu. Este o pedeapsă pe care a primit-o un terorist. Și un terorist care a avut o responsabilitate imensă, poate cea mai mare, în tot ce a însemnat acel masacru din 7 octombrie. Aici deja ar trebui să vină și lumea liberă. Singurii care au intrat cumva în ecuație, luând apărarea Israelului, da? Sunt cei din Statele Unite, care au spus foarte clar, în cazul în care Iranul va încerca să facă un contrapied militar, vom apăra Israelul. Aici ar fi trebuit să vină și Uniunea Europeană, țările puternice din Europa, care să spună stop, stop, inclusiv Chinei. China, dacă vrei să-ți mai vinzi șuruburile prin lumea liberă, va trebui cumva, măcar declarativ, da? Să înțelegi valorile noastre. Nu poți să vii să spui că este o mare tragedie, că Israelul a pedepsit unul care a omorât atâția copii și femei. N-ai cum. Intri cumva într-o logică de aia absolut spurcată, dacă să folosesc cuvântul ăsta, și discutăm despre evul mediu al vostru. Am înțeles, China, tu n-ai chef de democrație. Am înțeles, încă mai ai probleme cu aia care amintesc de Tiananmen. Tu, Rusia, sigur că la tine nu se pune problema de democrație atâta vreme cât omori zeci de mii de ucraineni, copii, femei, bombardezi maternități, bombardezi spitale sau teatre. Însă, noi avem o barieră. Bariera se numește banul. Noi vă putem cumpăra. Singurii care pot cumpăra, singurii de pe planetă care îți pot cumpăra ție, chinezule, șuruburile, suntem noi. Că eu cumpăr, dacă mă duc acum la un magazin, cumpăr 1000 de șuruburi. Sigur că pot să vizi în sudul global. Ăla va cumpăra 5 șuruburi, că nu are bani. De ce nu are bani? Pentru că nu are fundamentul libertății, fundamentul democrației. În democrație, sigur, este inconfortabil. Statul vine și spune, învață și descurcă-te, fă plus valoare pentru tine și pentru ceilalți. În dictatură este foarte comod. Dacă taci și ești subaltern, statul îți dă o garsonieră, de aia vai de capul ei, în care îți ia curentul 2 ore sau 3 ore pe zi, este frig iarna, dar tu ești mulțumit că nu te plouă, nu așa, că mi-a dat statul, am primit de la. Nu băieți, lucrurile astea s-au terminat. În democrație poți să faci altceva. Poți să înveți. Poți să pui mâna pe carte. S-ar putea să nu aibă măta, să nu aibă tact, bani. Nu e nicio problemă. Înveți atât de bine încât vor veni sponsori, companiile, bursele. Și aici aș vrea să nu zâmbească câțiva. Uite, copilul ăsta, trec la un subiect de altul, copilul ăsta fenomenal, David Popovici, are un merit mai mare decât toți mușchii lumii. Gândește. Un copil care a spus, da, asta trebuie să fac și asta o să fac, chiar dacă mă duc iarna și dârdâi de frig și înot într-un balon, că statul nu e în stare să facă piscine olimpice. Ok, și merge mai departe. Da? Eu sunt un băiat care înoată repede. Atâta sunt, doar un băiat care înoată repede. Adică, dacă vrei, poți. Și nu este nici din familie de ministru, nici din familie de moșieri, nici din familie de boieri. Asta se întâmplă peste tot în lumea liberă. Sigur că mulți nu reușesc, dar reușesc în altă parte. Da? În lumea liberă, un eșec este doar încă un pas către succes. În dictatură, un eșec s-ar putea să însemne viața ta făcută praf. Asta nu se înțelege. Sigur. Acum va trebui să răspund unora care îmi vor spune, lasă, domnule, că era mai bine pe timpul lui Ceaușescu. Este tot felul de oameni care au, mă rog, hai să zic, da,
Cine îl regretă pe Ceaușescu e prost. Bun? Și atunci mă întorc la Israel și la toată ecuația asta în care lumea liberă ar trebui să fie alături de Israel. Sigur, Netanyahu, nu mă interesează Netanyahu, toate porcările, toate corupțiile sau necorupțiile, astea nu sunt treaba mea. Pe mine mă interesează în ce mod vede o parte a lumii, da? Pedepsirea unui terorist. Dintr-o dată ăla este făcut un fel de campion al curățeniei, campion al spiritualității. Și s-a mai întâmplat asta. Și vine tot de la un ONU care nu mai pricepe absolut nimic din propria definiție. Da? În momentul în care Raisi, fostul președinte al Iranului, a căzut cu elicopterul că a fost prost, da? ONU l-a celebrat. Deși ăla are în conștiință moartea a 4.000 de dizidenți, pe care i-a trimis la moarte cu o semnătură. Da? Și ONU, în loc să spună, a murit un dobitoc al lumii, ONU a spus, este a fost un mare președinte. Vedeți? Aici e problema fundamentală. Și aici nu o să vorbesc de stânga sau de dreapta. Vorbesc de pur și simplu înnegurarea definiției de actor global. Actor global care deja îi prins într-o penjeniș de complicități. Trebuie să spun frumos despre chinez că chinezul va vota în nu știu ce comisie a ONU. Trebuie să tac când este vorba de ruși, că rusul are nu știu câți delegați în altă comisie a ONU. Asta e problema lumii moderne, că a intrat într-o ecuație tranzacțională, da, a valorilor. Și asta se vede acum. Însă rămâne totuși lucru bun care s-a întâmplat. Ucigașul din 7 octombrie a fost pedepsit chirurgical, cu moartea. Și după părerea mea, o moarte mult prea ușoară pentru un astfel de ucigaș. Bună dimineața, bine v-am regăsit, prieteni. De ce nu poate ierta Israelul? Și am ales titlul ăsta pentru că am văzut câteva opinii destul de ciudate. Adică, domnule, uite ce face Israelul în Liban, în sudul Libanului. Uite ce le-a făcut ălora. Nimeni n-a spus însă că Hezbollah este o organizație teroristă. Nimeni n-a spus că Hezbollah este o organizație teroristă al cărui scop, printre încă 2-3 scopuri, are, cum să zic eu, un fel de vinovăție în istorie, adică scopul lor este dispariția statului Israel. Scurt. Și dacă o luăm așa, observăm că de-a lungul istoriei, mai ales asta recente, de după al doilea război mondial mai ales, o mulțime de organizații de genul ăsta, inclusiv țări, vorbim de Iran, da, au drept scopuri dispariția statului Israel, alungarea evreilor de pe pământul lor, etc., etc. Deci este singurul stat din lume care are o problemă existențială, dacă o luăm așa. Și nu numai de acum, este antisemitismul ăla care s-a amestecat cu religie, cu politică, cu geopolitică, cu militarie, etc., etc. Sigur că am văzut aseară discursul ministrului apărării, care vorbea despre un succes impresionant al armatei, al serviciilor, etc., dar fără să se refere la explozia pagerilor și apoi a stațiilor de radioemisie ale ălora din Hezbollah. Sigur că este o ușă deschisă speculațiilor, însă nu despre asta este vorba acum, ci despre pur și simplu faptul că este obligatoriu ca Israelul să se apere împotriva ălora care doresc dispariția sa. Nu de acum. A fost o perioadă destul de tulbure. Yasser Arafat, dacă vă amintiți, Yasser Arafat care la început era terorist, deturna avioane. Dacă citim inclusiv în Pacepa, în Orizontul Roșii, o să aflăm despre acea operațiune Karin A. Karin A era un fel de strategie, nu știu cum să-i zic, prin care teroriști din Iran erau aduși în Liban, în tot felul de locuri din astea ca să lupte împotriva Israelului. Lupte. Când zic să lupte, e un pic incorect, pentru că teroriștii nu luptă. Teroriștii vor să ucidă și atâta tot. Bun, Hezbollahul în sine are o istorie urâtă de tot, cu tot felul de manevre șiite, manevre iraniene, da? 15.000 de luptători, atât a fost la început Hezbollahul,
pentru că acum să dețină 11 din cele 30 de posturi cheie din Ministerul libanez. Mai mult decât atât, și dacă observați, există o paradigmă care se tot cimentează, organizațiile teroriste, uite-te la Hamas, uite-te la Hezbollah, încep să aibă ideologii, să se implice în politică și mai mult decât atât, să guverneze. Hezbollah are drept de veto, conform acordurilor de la Doha, nu-mi dau seama de ce s-au pus chestiunile astea în discuțiile, drept de veto în guvernul libanez. Adică, practic, controlează Libanul, controlează și economia, controlează economia prin tot felul de proxy-uri de-astea care vin din Iran și cu scopul declarat, așa cum am spus, de a ataca până la dispariție Israel. Acum, sigur că Israelul se află într-o poziție destul de urâtă. Și asta nu neapărat din cauza Mossadului sau altora. Da. Se află într-o poziție destul de urâtă pentru că n-a dispărut din lume acel antisemitism care de-a lungul a 2000 de ani, putem spune, s-a tot cimentat. Și a intervenit în mentalitatea asta globală ceva care are legătură doar cu Israel. Antisemitismul ăsta cumva a ajuns, din păcate, pentru unii lideri aproape scuzabil. I-au văzut, și nu numai lideri, și oameni simpli. Niciunul nu vorbește despre Hezbollah ca organizație teroristă. Băi, sunt teroriști. Hai să ne gândim că în țările noastre, uite, în România, de exemplu, da, acționează mâine o organizație teroristă. Și noi, este foarte clar că vom cere serviciilor, vom cere armatei, vom cere tuturor celor care stau în instituții de forță să anuleze, pur și simplu să-i ucidă pe teroriști. Pentru că, știi, există o carte foarte bună, fac o paranteză, Ridică-te și omoară primul. Asta este și deviza pe care o găsim în multe din documentele, din învățăturile Mossadului. De ce? Pentru că tot timpul ai fost sub presiunea ălora care vreau să dispar de pe hartă. Mossadul s-a făcut undeva, în 49 a fost un mugurel, au avut niște insuccese și abia în 51, prin Ben Gurion, s-au pus bazele a ceea ce numim astăzi Mossad, adică extremă disciplină, foarte puține derapaje și în rest precizie de ceas italian era să zic, nici evreiesc, elvețian. Bun, de ce e important de vorbit despre asta? Pentru că va trebui să dăm la o parte antisemitismul ăsta cumva aproape, nu știu cum să-i spun, împotriva căruia nu mai comentează nimeni. De la antisemitismul ăsta casnic și antisemitismul ăsta de bodegă, lasă, dom'le, că știm noi ce e acolo, că și evrei nu știu cum. Da? A trebuit să se ajungă la problema existențială. Și repet, și revin. Da? Mâine, dacă vine o organizație teroristă în România, vom cere serviciilor să o radă, pe românește. Bun? Ei bine, în momentul în care se întâmplă în Israel, unii încep să aibă tot felul de, ghilimele, dileme etice. Vai, dar cum poți să faci așa ceva? Ce au pățit aia de acolo? Păi trebuie spus, da, că ei erau teroriști. Au explodat acele pagere ale militarilor și militanților Hezbollah. Și atenție, nimeni din Israel, da, recte ministrul apărării din Israel, care apropo are origine în România, nu a vorbit despre asta. Deci este un fel de ceață pe care vrei să o bagi într-o pungă, ceea ce, din punct de vedere al serviciilor, este perfect. Bun. Sunt o mulțime de lucruri pe care politicienii și cei care vor să facă într-adevăr educație în națiunile lor ar trebui să le spună. Eu cred că într-o oră de asta de diligenție, mă refer iar acum la români, ar putea exista, măcar o dată la 3 luni, o discuție despre securitate. Securitate nu e a lui Ceaușescu, securitatea ta personală, felul în care vezi mersul tău pe stradă noaptea, felul în care te simți sigur, felul în care poți să evaluezi corect un breaking news, dacă e fake news, dacă nu e fake news. Se întâmplă în Finlanda chestiunea asta, vorbim despre fake-uri, se întâmplă în Franța, se întâmplă într-o grămadă de țări. România, din păcate, a rămas la stadiu, în general,
la orele de dirigenție, ceva de genul, acum lucrați un pic la matematică, uite, vine examenul, sau vedeți că o luați pe doamna de română să vă pregătească pentru bacalaureat sau pentru examen. Bun? Sigur că poate părea o distanță foarte mare între ce avem noi cu ora de dirigenție și uite ce s-a întâmplat în sudul Libanului. Nu este adevărat, nu este nicio prăpastie, ci vorbim despre niște mentalități care trebuie să se schimbe. Am văzut tot timpul un fel de asalt împotriva Israelului, bun? Și niciodată vorbindu-se despre ăștia, despre Hamas. Vorbim noi, câțiva. În rest, instituțiile, uite, ONU, de exemplu, n-a suflat un cuvânt despre crimele Hamasului din 7 octombrie. Acum nu o să sufle niciun cuvânt despre faptul că din 7 octombrie Hezbollah-ul și-a intensificat atacurile asupra nordului Israelului și acolo sunt evacuați zeci de mii de oameni, cu familii, cu tot. Sigur că se pune o problemă. Da, domnule, uite, au murit o mulțime de oameni inutil și de o parte și de alta, și în Gaza și în Israel. Sigur că discuția asta trebuie să existe, dar va trebui să meargă pe un fundament. Oamenii ăia au murit pentru că a existat un atac al Hamas, organizație teroristă ajunsă drept partid politic, da? Guvernant, ok, asupra Israelului. Și faptul că există acolo încă, habar nu avem câți ostateci care trebuie eliberați, iarăși este un pilon în fundamentul ăsta etic. Va trebui cumva, da, să ne obișnuim că se schimbă ceva. Înainte erau tot felul de organizații teroriste. Bun. Și aici iarăși revin la Yasser Arafat, terorist fiind, și după a acceptat de lumea liberă ca fiind un mare reformator. N-a fost niciun mare reformator, s-a încercat, inclusiv cu concursul securității lui Ceaușescu, să-l aduci pe Yasser Arafat în fața tribunalului. Nu s-a reușit. Bun? Dar s-a reușit, dacă vrei, prin moartea lui, accidentală, neaccidentală, otrăvit, neotrăvit în Occident, s-a reușit totuși eliminarea lui. Pentru că un terorist rămâne un terorist. Dacă ai în față un terorism, vei avea și tu în minte, da, același dicton: ridică-te și ucide primul. Nu ai cum. Este pe viață și pe moarte, ori unul, ori altul. Teroriștii nu au sentimentul luptei, sentimentul războiului. Ei au doar în căpățâna lor, în primul rând, impregnat de o grămadă de porcării de astea religioase. Da? Că, amintiți-vă, în oarecând, acum câțiva ani, sute de mii de demonstranți, da? În Liban împotriva primului ministru care era creștin. Nu conta că e bun sau rău. Nu conta că a făcut ceva sau n-a făcut ceva. Ești creștin, ies împotriva ta. Și culmea, o mulțime de oameni, inclusiv creștini, da? Șiiți, suniți, etc., da? Au participat la demonstrațiile alea pentru că erau pur și simplu dresați religios să radă tot ce este altceva decât de religia lor. Nu vreau să zic musulman pentru că nu vreau să arunc o anatemă asupra tuturor musulmanilor. Sunt o mulțime de oameni foarte ok, marea majoritate, exact ca și noi, sunt oameni care vor să meargă la muncă, să-și vadă de viață. Atât tot. Bun. În rest, s-au desprins, exact ca pe vremuri cum se desprindeau din Occident cruciații, și ăia niște turbați ai istoriei, se desprind acum, ăștia din lumea asta. De ce? Pentru că eu am impresia că fiecare religie de asta a lumii are o adolescență purulentă. Creștinismul a făcut o nebunie. Evul mediu întunecat îi se datorează total. Bun. Acum vedem nebunia venită din lumea alaltă, de la profet, de la Mahomet. Pur și simplu, purulențele astea, adolescența asta purulentă face victime, exact cum au făcut cam toate. Da, mai puțin poate cele asiatice, care au fost așa mai individualiste, mai pentru sinele tău și nu pentru omorârea ălorlalți. Bun, câte ori fi, 0, de exemplu. Bun. Și atunci ajungem iarăși la Israel. Ce facem cu informația asta? O luăm ca atare și spunem, da, o organizație teroristă a fost lovită în inima sa, e bine că acolo, cel puțin ca tot ce înseamnă comunicare, și la ei comunicare înseamnă să pună la punct alte atacuri teroriste, e bine că s-a întrerupt, e bine că o mulțime au rămas cumva indisponibilizați în acțiunile lor militare, mulți au rămas fără un deget,
fără un ochi, fără etc. Dar atenție, ăștia erau teroriști. Nu erau oamenii cu care să te întâlnești la Lidl să-ți cumperi salată. Înțelegeți? Sau mergem pe partea altă în care spunem, domnule, săraci, cum se poate așa ceva? Uite ce a făcut Israelul, dar nu se mai poate, dar nu se mai poate. Eu aleg prima variantă și o să vă spun de ce. Dacă mie mi-ar fi pusă țara în pericol, da, într-un pericol existențial, aș face la fel. Nu începând de mâine, începând de ieri. O zi bună. Bine m-am regăsit, prieteni. Eu știu cum să-i spun, gafă uriașă a ONU. ONU o ia razna. Ceva se întâmplă și, sigur, ne referim la acest caz al pagerilor care au explodat în mâinile celor din Hezbollah. Da? Și vine ONU și cere o anchetă, am văzut aseară târziu, cum că, domnule, asta este crimă de război și cerem anchetă să vedem de ce Israelul face această crimă de război. Este incredibil. Israelul nu se află într-un război cu o țară. Nu există reguli de război cu teroriști, pentru că Hezbollah este o formațiune teroristă și o să vorbim imediat și despre mutațiile care se fac în lumea asta, da? Care are niște păcate de decenii. Și nu se pot aplica reguli ale războiului când vorbești despre terorism. Teroriștii trebuie eliminați. Da? ONU are pretenția ca regulile astea de război, reguli de război, că sună aproape oximoronic, da? Să fie aplicate și în cazul teroriștilor. Mai lipsea să spună celor din Israel că, domnule, să le trimiteți o citație acasă și să vină la judecătoria din Tel Aviv ca să-i judecați. Adică o naivitate incredibilă a ăstora de la ONU. Mai mult decât atât. Gândiți-vă că mâine poate să vină unul de la ONU, tot din șleachta aia de visători, care să ceară Statelor Unite să dea o explicație că l-au eliminat pe Bin Laden. Că nu e așa, a fost totul discret, totul secret, acolo, pe lângă Bin Laden, au mai murit câțiva. Sigur că da, de ce nu l-ai citat la tribunal și te așteptai, nu-i așa, ca Bin Laden, la fel ca ăștia din Hezbollah, să se ia de mână cu avocatul și să vină la tribunal. O porcărie. De ce este o porcărie? Hezbollah este o organizație teroristă. Da? Șeful din ăsta, Hezbollahilor, nu știu cum să le spun, a declarat plin de mândrie că a fost în legătură directă în 7 octombrie anul trecut cu toți cei implicați în masacrul din Israel, asaltul asupra Israelului. Da? O nebunie de evmedi. A fost în legătură directă, s-au schimbat informații, ei au spus, ăștia din Hezbollah. Dar ei au un trecut incredibil. Ăștia în anii 80, imediat după ce Iranul i-a formatat, i-a născut, practic, în anii 80 Hezbollah răpea occidentali, făcea atentate împotriva ambasadelor occidentale. Ăștia erau teroriștii ăia despre care noi nu știm mare lucru și nu știu, din păcate, nici ăștia de la ONU, pentru că avem impresia că s-au petrecut acum 2000 de ani. Nu, băieți. Anii 80. Vă mai dau niște cifre. În Beirut, da? Atentat asupra unei baze americane, unui centru de instruire a pușcașilor marini. Da? 1983. 241 de militari americani morți în atentat. Tot atunci, în 83, la cazarma franceză. Da? Atentat sinucigaș. 58 de militari, de parașutiști francezi morți. În 94, să venim mai încoace, da? Centrul comunitar evreiesc din Buenos Aires, da? Argentina. 85 de persoane spulberate. În 92, tot în Argentina, ambasada Israelului atacată de Hezbollah. 29 de persoane moarte. Adică, băi, cum poți să vii de la ONU și să-mi ceri cumva să respect o legislație cu niște oameni care pur și simplu, nici măcar o literă, o virgulă dintr-o legislație internațională nu o respectă. Ei sunt teroriști. Cu teroriștii nu lupți cu avocați. Înțelegeți? După München și tot ce s-a întâmplat atunci, ce vrei? Să mergi cu avocații pe la case, să le las citație, să le ceri despăgubiri, ca la SRL-uri, ceea să spună NAP, să le pui poprire pe salariul teroriștilor? Adică sunt niște lucruri care ies din logica
realității. Intră într-o logică de asta a visărilor de birou, a stângismului ăsta, flower-paurismelor de secol 21. Și se întâmplă niște mutații și probabil de aici vin naivitățile multora din instituțiile internaționale. Dacă ați observat înainte, organizațiile teroriste erau organizații teroriste. Acum au început, culmea, printr-o totală declasare a tot ce înseamnă educație, să fie votate organizațiile teroriste și să ocupe locuri în politică. Vă dau exemplu Hamas, da? Votat de 70%. Vă dau exemplu Hezbollahului, care se bucură de o susținere aproape totală a șiiților din sudul Libanului. Adică, dintr-o dată, deci aia care spală bani. Au spălat banii, știe toată lumea că au spălat banii, dar nu e așa, hai să-l alegem primar pentru că e bogat. Mutatis mutandis, măcar ăștia corupții nu omoară oameni. Corupția omoară. Bun? Și atunci, în loc să existe o poziție comună a instituțiilor internaționale față de terorism, instituțiile internaționale bagă totul sub preț și spun, sunteți acum partid. Sigur că, dar noi discutăm cu partidele. Nu, băieți, nu este un partid. Da? Hezbollahul atacă cu mii de rachete nordul Israelului de ani de zile, de decenii. Da? Este un proxy al Iranului care și-a pus în Constituție drept aspirație totală, națională, dispariția Israelului de pe hartă. Și acum vii, tu, ONU, și dai în Israel. Că de ce te aperi? Sigur, lasă să scadă bomba în nordul Israelului sau în Tel Aviv și după aia, sigur că da, te duci cu avocatul de mânuță și îl dai în judecată pe teroristul care a îndrăzit să facă porcăria asta. Nu, băieți, nu așa se joacă. Realitatea din teren nu este despre avocatură și despre citații și despre asta. Realitatea din teren este despre moarte. Mor eu sau mor tu? Și când este vorba să existe o problemă de existență națională, Israelul va trebui să facă exact și trebuie să facă exact ce face acum. N-are cum. Adică ridică-te și ucide primul, da, acel dicton care este poate stresant pentru unii. Poate pentru unii birocrați este atât de stresant încât când le stă cafeluța, nu cafeluța, că ăștia numai ceai beau, dar cafeluța în gât, ceaiul în gât. Dar băieți, este realitatea. Pentru că în momentul în care, știi, este o vorbă, nu știu cine o spune, cred că Goldameier, dacă bine mă amintesc, dacă arabii ar depune armele, mâine ar fi pace. Dacă Israelul ar depune armele, mâine Israelul ar dispărea. Și asta e o chestiune ce nu ține de Israel neapărat. Asta ține de o anumită semantică în care ar trebui să se joace problemele geopolitice ale lumii. Una e să vorbești despre țări și alta e să vorbești despre organizații teroriste. Să vii să-mi spui acum că este o crimă de război, că Israelul a eliminat niște teroriști, înseamnă că ești foarte prost. Deși fudul, într-adevăr, pentru că de când există ONU, s-a făcut așa un fel de club, acolo un fel de asociație de eliminare a erecției la fluturii municipali, adică o chestie total inconsistentă. Nu numai total inconsistentă, dar parcă ține cu teroriști. Doar pentru că, ce să vezi, teroriștii au fost eliminați. Nu se poate să le pui pagerele nu știu care. Și ce dacă le-ai pus? Pentru că dacă nu explodau pagerele alea, nu mureau teroriști. Și culmea, au fost pagerele doar la ăia de la Hezbollah. Au fost victime colaterale? Sigur că da. Că ăla de la Hezbollah și-a luat familia cu el. Cine a omorât? Exact, liderul de la Hezbollah. Șeful ăla Hezbollahului, da? Sau șefuții ăia câți au fost acolo, sigur că da, cu familia lângă ei. Păi băiatule, când ești terorist, măcar nu-ți face familie dacă tot vrei să fii, nu știu cum, cu nu știu câte crăcite în cer. Da? Pentru că ai pus în pericol viața familiei tale. Tu, nu-i așa, teroristul pește prăjit, care vrei să rămâi în istorie, să fii martir, să fii nu știu cum. Ori ONU nu se gândește niciodată la chestiunile astea. ONU se uită la un fel de matematică, n-a spus absolut nimic în chestiunea aia vis-a-vis de ancheta care se va face pentru ghilimele mari, crime de război ale Israelului cu pagerele din Hezbollah. Da? N-a spus absolut nimic ONU despre atacurile Hezbollah.
van, kérem. Az úr legyen veletek. Viszont pá.